Acest program poate fi vizionat de copii numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului, film artistic. Căsuța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră, unde întâi ne-am sărutat, plânge dorul neîncetat. Ca să mi te fac nevastă, am dus viață de nepastă și cu lumea m-am certat. Ca o garofiță în glastră înflorea căsuța noastră, dar tu, dragă, ai plecat. Căsuța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră, unde întâi ne-am sărutat, plânge dorul neîncetat. La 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 cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră, unde întâi ne-am sărutat, plânge dorul neîncetat. Ca să mi te fac nevastă, am dus viață de nepastă și cu lumea m-am certat. Ca o garofiță în glastră înflorea căsuța noastră, dar tu, dragă, ai plecat. Căsuța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră, unde întâi ne-am sărutat, plânge dorul neîncetat. La la la